Confuzii identitare și culturale al locuitorilor români, maghiari români și români din peninsula balcanică. Cine sunt eu, cine sunt ei, de unde venim noi? Autoasumarea identității etnice și culturale în bazele multiculturale și multietnice din Balcani. În urma numeroase anchete de teren efectuate între anii 2005-2012 și aplicării chestionarului enologic tip folosit de cercetătorii din IEF și potrivit răspunsurilor potrivite de cetățeni bulgari, sârbi, croați, macedonieni de origine română, maghiară și română, putem concluziona că, de dată culegerii, existau mai multe categorii sau tipuri de subiecte de origine română și română-balcanică care aveau probleme în ceea ce privește identificarea etnică. A. Subiecții care se autodefinesc de români, vlași, vlaha, români, maghiari-români, rumeri sau istro-români. Subiecti B. Subiecti care se autodefinesc cu cetățenia statului în care locuiesc, care trăiesc ca fiind bulgari, sârbi, croați, macedonieni, greci. Și subiect C. Subiecti care nu sunt siguri de originea lor etnică și deși în copilărie, bunicii și părinții vorbeau limba română. Maghiaro-română, română sau română. Subiecti care nu ocură sau refuză să-și decline aparența etnică. Tipologia etnoculturală a informatorilor balcanici de origine romanică. 1. Prima categorie A se disting în mod clar două subcategorii. A1. Subiecti care sunt vorbitori de limba română cu particularități regionale specifice și care locuiesc în satele și orașele din nordul Bulgariei, între râul Timok și orașul Turtucaia și în nord-estul Sârbiei, între râul Timok și Sava. A2. Subiecti care vorbesc bine unul din cele trei dialecte ale limbii române și graiuri și relativ bine limba română. Toți aceștia sunt locuitori ai orașelor, comunelor și satelor din Bulgaria, Croația, Grecia, Macedonia Nord și Serbia. Aceste două subcategorii A1 și A2 sunt capabile la nivel individual și colectiv, mental, să facă o retrospectivă asupra genealogiei neamului și de asemenea să facă o diferențiere clară între tradițiile și obiceiurile specifice lor ca minoritate și cele ale populației majoritare. Acest subiect și-a declarat apartenența în ultimele 3 recensământe efectuate în țara de rezidență. Tipologia etnoculturală a informatorilor balcanici de origine română 2. Subiecții celei de-a doua categorii B se pot împărți la rândul lor în 3 subcategorii. B1. Subiecti care recunosc singuri că ar fi de origine română, maghiară și română. Subiecti care inițial neagră că ar fi de origine română, maghiară și română, specificând că ei sunt sârbi, bulgari, croați, macedonieni sau greci, însă afirmă că bunicii lor vorbeau unul din cele 3 dialecte sud-dunărene a limbii române sau limba română. B3. Subiecti care nu-și amintesc de ce origine etnică ar fi și, în același timp, ei consideră că actualul statut îi mulțumește. Trebuie specificat că toți subiecții în categoria B înțeleg relativ limba română. Vorbesc ocazional în comunitate și familie unul din cele 3 dialecte sud-dunărene a limbii române și de asemenea pot să facă o diferențiere parțială între tradițiile și obiceiurile specifice lor ca minoritate și cele ale populației majoritare. Aproape jumătate din acești cetățeni nu și-au declarat de aparența etnică la ultimele 3 recensământe efectuate în țara de rezidență. Tipologia culturală a informatorilor balcanici de origine romanică 3. Din cea de-a treia categorie, numită de noi C, se disting două subcategorii. C1. Subiecti capabili să înțeleagă limba română la un nivel satisfăcător, dar care în același timp declară că nu știu nimic despre originea familiei, a neamului sau a comunităților din care provin. C2. Subiecti care înțeleg și vorbesc la un nivel elementar unul din cele 3 dialecte sud-dunărene a limbii române și aduc vag aminte de unde provine familia lor și vorbesc doar limba statului care s-au născut și trăiesc. Trebuie specificat de asemenea că toți subiecții respondenți de acest sunt capabili să facă o diferențiere între tradițiile specifice lor ca minoritate și cele specifice populației majoritare. De asemenea, cei din categoria 3 nu și-au declarat aparența etnică la ultimele recensământe efectuate în țara de rezidență. Tipologia etnoculturală a informatorilor balcanici de origine romanică 4. În cadrul celei de 4 categorii D, disting în două subcategorii. D1. Subiecti care refuză să admită că ar putea fi de etnie română, maghiară română și română. Aceștia cunosc fragmentar limba română și sau unul din cele 3 dialecte sud-dunărene ale limbii române și nu au fost niciodată în România. D2. Subiecti care se tem să recunoască că fac parte din etnia română, maghiară română, deoarece cred că o asemenea recunoaștere ar conduce automat la pierderea statutului anterior. Acei minoritari nu vorbesc decât limba oficială și aduc aminte vag cuvinte provenite din limba maternă, de asemenea păstrează doar parțial elementele specifice tradiției orale, culturale. Motivele administrative, politice și culturale pentru care o bună parte a comunităților romanice din peninsula balcanică sunt confuze în ceea ce privește originea etnoculturală. 1. Distanța mare față de țara mamă și alte comunități etnoculturale înrudite și întreruperea contactului lingvistic și cultural timp de peste 70 de ani.
2. Opoziția acerbă a reprezentanților oficiali în teritoriu, primarii, în legătură cu recunoașterea și promovarea specificului minoritar pe plan local potrivit prevederilor legilor UE. 3. Reticența de naționalismul autorităților centrale în acceptarea și conferirea statului de minoritate etnică și culturală. În circumscripția balcanică nu este menționată existența minorităților naționale. 4. Presiunea psihologică la care au fost și încă sunt supuși locuitorii comunităților romaniști din Balcan din partea aparatului administrativ de stat central și local, cum ar fi Ministerul de Interne, Ministerul Educației și Ministerul Culturii, prin refuzul de a elibera pașapoarte, aprobări privind organizarea unor manifestări culturale și religioase locale, etc. 5. Lipsa coeziunii culturale minoritare în scopul promovării și alegerii propriilor reprezentanți politici în parlamentele statelor balcanice din cauza dezinformării la nivel oficial sau oportunismului unor candidați. 6. Asimilarea etnoculturală forțată între 1920 și 1990 prin interzicerea sărbătorii obiceiurilor istorice specifice și portul străinal tradiționale. B. Folosirea limbii materne în public în cadrul serviciului religios. C. Lipsa învățământului limba maternă. D. Slavizarea forțată a numelor de familie și numelor etnicilor neslavi, încorporarea și trimiterea etnicilor minoritari în regimente izolate de graniță, etc. 7. Lipsa investițiilor economice în zonele locuite, compact de minoritățile culturale, care a condus la migrarea forței de muncă tânără și calificată în alte regiuni bine dezvoltate din punct de vedere economic. Legislația europeană privind drepturile minorităților etnice și culturale. Existența unor organizații culturale cu preocupări constante și serioase, lipsa unei politici coerente din partea comunităților în ceea ce privește prezervarea specificului etnic românesc în Balcan, a necesitat intervenția statului român, în virtutea prevederilor Convenției cadru privind protecția minorităților naționale, semnată de toate statele europene la data de 1 februarie 1995 la Strasbourg și dată în vigoare la 1 februarie 1998 și completată potrivit legilor adoptate în cadrul Convenției de la Veneția din 2001, privind relația între statul de origine și minoritatea sa aflat în alte state. Prevederile celor două documente fiind conforme cu legislația Cartei Europene a Limbilor Regionale și Minoritare, articolul 1 și 2, ce vizează promovarea utilizării acestor limbi de către minoritari în spațiul comunitar și public. Concluzii. Toate aceste dileme, personale sau colective, alături de ezitarea declarării oficiale în cadrul recensămintelor decenale, conduc în mod inevitabil la diminuarea și chiar dispariția elementului etnic romanic aflat izolat în marea masă slavă de sud. Pe de altă parte, statele balcanice nu fac eforturi notabile în direcția aplicării corecte a prevederilor tratatelor semnate ca parte semnatară sau aderării în virtutea calității sale de subiect de drept internațional, uitând subiect că pacta sunt servanta. Potrivit opiniilor specialiști în lingvistică și etnologie, dacă nu se adoptă măsuri active și efective de către guvernele țărilor în care trăiesc comunitățile culturale romanice, se presupune că acestea vor dispărea din toate statele balcanice în un interval cuprins între 20 și 50 de ani.